Uizesc un YouTuber și vrea să ajungă la 1000 de abonați. Avem încredere că poate poți să îl susții și tu prin a rupe butonul de like și de subscribe și l-ajută enorm de mult dacă activezi clopoțelul și dai și share. El se joacă aproape zilnic Fortnite, și face live-uri când vede foarte multă susținere. Hai să ajungă piesa asta foarte virală. Un YouTuber și vrea să ajungă la 1000 de abonați. Avem încredere că poate poți să îl susții și tu prin a rupe butonul de like și de subscribe și l-ajută enorm de mult dacă activezi clopoțelul și dai și share. El se joacă aproape zilnic Fortnite, și face live-uri când vede foarte multă susținere. Hai să ajungă piesa asta foarte virală. Hai să ajungă piesa asta foarte virală. Uizesc un YouTuber și vrea să ajungă la 1000 de abonați.